Hei, bine v-am găsit la un videoclip. Astăzi jucăm la Survival Day. Deci, eu când filmam, mi-a dat o reclamă. Stați că vă spun că pun pauză că e. Ok, deci, reclamă, am vrut să pun pauză. Și eu, când am pus pauză, eu nu am pus pauză, am oprit filmarea și a trebuit să o iau de la capăt. Bine, dar eu ce făcusem primul wave. Dar, să o iau de la început. Nu vreau. Vă dau mai tare ca să auziți. Așa e bine. Da, e bine așa. Spuneți voi că nu e bine. Și dacă mai vreți videoclipuri cu FIFA, că am postat unul cu FIFA pe telefon, dar poate vreți și FIFA de pe consolă, că am și pe consolă. Dacă vreți de pe consolă, scrieți-mi în comentarii și o să postez. Nu să pun de pentru că îmi trebuie bani ca să pun ăsta. Să luăm bani. Deci trasă cu 1. Trasă cu 1 prima dată și ăsta trage cu 2, nu cu 1. Ignorați sunetele, vă rog. N-am un studio unde să filmez. Filmez de pe telefon. Și mai e și sora mea care face și a YouTube. Filmează acolo. Deci, mai e acum încă 2 copii. Mai e acum încă 2 se joacă acolo. În timp ce filmează. Bine, filmează acolo. Videoclip cu Roblox, cred. Spuneți-mi dacă vreți și Roblox. Dar nu mă joc Brookhaven. Pentru că mie nu-mi place. Chiar nu-mi place. Nu înțeleg dacă vă place. Scrieți-mi în comentarii. Nu e videoclip cu Roblox, dar eu spun. Mai dă bani, mai dă bani, mai dă bani, mai dă bani. Uite, că mănâncă ăla. Să-l pe ea. Trebuie să pe el. Repede, mai dă bani. Gata, bă, gata, uite. Avem rând. Bun. Uite, mai pune două capeteni cu floare, soarele cu două. O și să revenim la FIFA pe consolă. Sper să nu râdeți de mine. Și am și PlayStation 4, am și PS4. Dar în curând, astăzi sau mâine, o să apară un videoclip cu God of War Ragnarok.
N-are cum să nu vă placă. Sigur o să vă placă. Stai că pun pauză că e reclamă. Așa, am revenit după reclama aia. Acum scoatem ăsta și punem ăsta. Pentru că e când vin, eu o să pun câte un rând de țepi. O să ia drept. O să trebuiască să fie mai puțin. O să pun pauză. Am revenit. Deci, ce am uitat să vă spun este că am terminat jocul și nu vreau să joc la Adventure 2, vreau să joc la Survival. Dar mâine, când mai postez un videoclip, o să joc 10 nivele de la Adventure 2, de la Day. Când e zi, știți și voi că nu există om care să nu se joace Plants vs. Zombies. Sau să audă măcar. Așa. Și acum să începem să punem țepi. Mamă. Vă place? Sigur vă place. Am terminat și cu țepi. La următorul wave, bine, nu la wave-ul ăsta, la următorul stag, că vine unul acum, dar nu, că mai spus eu odată, mai pun încă un rând de ăștia de țepi, dar nu acum. Stați că pun pauză un pic. O să continuăm mâine. Sper că v-a plăcut videoclipul. Pa!